Bine ați venit, dragi abonați! Astăzi o să vă prezint scuișurile, antistresurile și scuișurile mele, antistresurile mele, cum obișnuiți voi să le spuneți. În primul rând am o veveriță, sunt 12 la număr toate scuișurile mele. Am o scorbră, vine veverița, am o scorbră, vine veverița, pe care am cumpărat-o de la Jumbo. N-am nicio veveriță acum. Puteți o găsi la casele de marcat la Jumbo. Continuăm. Avem un iepuraș care are bile de spumă înăuntru și este și urecheat. Are și o cărdiță micuță. Are și o fățucă drăguță. Și mânuțe are. Are bile albe și galbene de diferite mărimi. Eu nu vă mint, sunt foarte relaxante. Și mai am o minge săritoare pe care luminează și sare. Asta poți să fac aici. Deștea foarte super. O caracatiță fericit. Supărat. Să e foarte amuzant. Aici avem o gentuță breloc popit unicorn pe care am cumpărat-o într-un vlog. Puteți să vedeți. Să puneți pauză sau să vă uitați la acesta și să, după aceea să vă uitați, să-l vizionați pe celălalt videoclip. Este mică. A fost un vlog 24 de ore în roz. De aceea este roz din cap până în picioare. Mai are și alte culori, dar are mult roz. Și de asta am decis eu. Avem un ren. Acesta e de Crăciun. Îl port pe la grânțite pe la mine de Crăciun. Uitați, mi-am făcut și unghiile. Este super la atingere. Are un sucur roz, roșu, ceva de genul, roșu, roz. Acest scuiș este de Paște. Dacă tot vine Paștele, acum am și eu un scuișii. Cu acesta o să umblu pe la grădiniță și peste tot. Vedeți că este neobișnuit, are biluțe de spumă înăuntru. De spumă, biluțe. Și el luminează. Am un unicorn de același stil. Copite. Avem și o bubu ruză. Care și aluminează, dar mai greu. Tot de la Jumbo o găsiți. Și pe aceasta tot la fel. Și pe aceasta două la fel. Am un scuiș înghețată. Este unicorn. Puteți pe aceasta îl găsi la mall, la Park Lake. Are aici frișcă, corne roz. Aici avem o gogoa și o panda, care tot de la mora am luat-o.
Și ultimul scuiș al nostru este Gentuța Popit. Ananas. Și vreau să vă spun ceva despre toate scuișurile noastre. Mie mi-au plăcut acesta, să le pun în față, veverița, toate mi-au plăcut, dar cel mai mult îmi place acesta, nu știu de ce. Cred că vine Paștele și... Am mai adus un cub Rubik, care este și un antistres. Este și pentru inteligență. Să încerc să fac doar partea verde. Să văd dacă mi iese. Uitați cum poți lua inteligența copiilor și a adulților prin acest cub Rubik. Copii de orice vârste, de la 3 ani în sus se folosește acest cub. Când îl ții să-l folosești, poți să iei. Dacă nu știi, nu poți să iei pentru că dai bani degeaba, dar când crești, poți să te joci cu el. Nu știu dacă mai putem face acest cub. Este pentru inteligența copilului. Am făcut deja 4 pătrățele albastre. Copiii au inteligență prin acest cub Rubik. Vreți să fac o magie? Am un cub Rubik și o de-asta de veveriță. Și un squishy. Eu o să bag aici squishy-ul. Și veverița. Și cub Rubik îl las tot aici. Mărduri și leguri. Așa. Ce a dispărut? A dispărut veverița. Trebuie să unim aceste două scuișuri. Și va apărea de jos. Amui magice. Cum? Vreți să vă învăț magia asta? Trebuie să luați și le puneți pe toate în poală. Una o puneți jos. Și le ridicați pe cele două. Faceți așa. Vă întindeți un pic. Și ați făcut magia. Buburuza este preferata mea. Este din buburuza și mătanoar. Sunteți curioși ce am eu în geanta Popit Ananas? Eu mai merg cu ea în oraș, la grădiniță, peste tot aproape. Acum e o vreme, am mers cu ghiozdanelul. Am o păpușică. Lol. Părul negru și alb, o rochiță care e îmbrăcată pe dos. Un inel. Vedeți cum îmi stă? Cu acest inel. Să-l pun invers. O ștampilă cu râset. Nu prea se mai vede.
un ruj. Eu deja am ruj acum pe puze. Uitați să rujul. Am o brățară care scrie miau. Am un parfum cu Elsa. Dacă v-a plăcut vlogul nostru, dați un like, apăsați pe butonul de abonare și pe butonul de clopoțel. Vă pupăm! Pa, pa!